Bună seara, stimați telespectatorii Televiziunii Române, Hristos a înviat. A trecut Odovania în jumătățirii praznicului, dar praznicul merge mai departe. De aceea, astăzi, când i-am pomenit pe Petru, pe Din și pe ceilalți împreună cu dânsul mucenici, îngăduiți-mi să vă spun iarăși, Hristos a înviat. E semnul acestei prezențe care nu se ia de la noi, acestei luminări, cam cum e soarele acum pe fața mea, luminând odată în plus chipurile noastre, viețile noastre, bucuria vieții noastre de a fi. Nu vă temeți să trăiți învierea. Lăsați-o să curgă prin viețile voastre, așa cum Dumnezeu îngăduie să curgă lumina așa, prin străzile și prin orașele în care locuim, prin tot ceea ce înseamnă viețile noastre cotidiene. Nu vă rușinați de Hristos. Bucurați-vă că de fiecare dată când vă stă alături, vă dă o lumină în plus, un chip nou și o lumină nouă pentru a putea înfrunta întunericul, căci ne spunea Domnul Hristos în săptămâna patimilor atât de adânc, cel ce nu cunoaște lumina, va cunoaște întunericul. Cuvântul de astăzi este legat de Psalmul 96, un psalm al lui David când s-a întărit domnia lui. Țineți minte, aseară a citit când s-a zidit casa lui în timpul robiei, iar acum când s-a întărit domnia lui. Norocos David, ar spune unii, un politician inteligent și mai cu seamă așezat geopolitic în brațele lui Dumnezeu, cel despre care de cele mai multe ori geopoliticienii noștri uită să facă amintire. Cuvântul este de o bucurie cu adevărat remarcabilă. Domnul împărățește, să se bucure pământul, să se veselească insule multe, nor și negură împrejurul lui, dreptatea și judecata este temelia neamului lui, foc înaintea lui va merge și va arde împrejur pe vrăjmașii săi, luminate au fulgerele lui lumea, văzută și s-a cutremurat pământii, munții ca ceara s-au topit de fața Domnului, de fața Domnului a tot pământul. Psalmul 96 este o astfel de topire prin cuvânt a fricii noastre dinaintea fricii. E un dar al unei doxologii, al unei preamărire a lui Dumnezeu în aceste cuvinte care descriu o realitate care, dacă închideți ochii, veți vedea că marchează toți. Am trăit momentul în care un fulger a brăzdat întunericul sau, dacă vreți, un trăsnet a zguduit pământul. Suntem dinaintea lui Dumnezeu asemenea o frunză în vânt, dar nu așa ne dorește Dumnezeu. Ne dorește oameni, chip al slavei sale cele negrăite, măcar deși îi purtăm rănile păcatelor. Și ne dorește astfel pentru că ne-a crescut astfel să fim parte integrantă a reflectării în lume, a voinței sale, a rațiunii sale și a iubirii sale. Căci ne spune așa, psalmistul, închinați-vă lui toți îngerii lui, auzita și s-a veselit Sionul și s-au bucurat fiicele iudeii pentru judecățile tale, Doamne, că Tu ești Domnul cel prea înalt peste tot pământul, înălțatu-te-i foarte mai presus decât toți Dumnezeii. Mâine este o nouă zi.